Salutare! Am ajuns acasă, am băgat mașina în garaj. Înainte de asta am făcut o spălare, degresare la spălătorie cât am putut. Acum mă pregătesc pentru următorul pas, fiindcă am fost în concediu în vară în state, ne-am întors acum 2 săptămâni. Am luat chestiile astea de la Gion, am făcut mai mult research, la concluzia asta am ajuns eu că astea sunt cele bune. Asta este o soluție de pregătire, de degresare și toate alea. Ăsta este tratamentul ceramic, care spun ei că ar fi garantat undeva la 3 ani. Ăsta este tratamentul pentru triumuri, partea din spate neagră a mașinii și ce mai fi, nu știu, capace, gri la față, nu sunt așa multe. Inclusiv pe la franc, pe la portbagaj, pe acolo se poate da. Ăsta este pentru cauciucuri, ăsta a curs. Toate le-am avut la cală, ori le-au izbit aia bagajele, ori de la presiune foarte mare sau diferență de presiune, nu știu cum să spun, mai pocnesc vasele astea, din el a curs ceva, este foarte, foarte lipicios, au uns și toate astea. Astea au fost așa un kit, astea 2 plus astea 4 prosoape, sunt 3 prosoape soft și asta bold. Asta este mult mai tare, ele se folosesc la modul a spăla mașina, este curat, nu este praf în garaj, asta ar fi soluția. Dai cu ăsta și apoi desfaci un prosop moale și dai cu el pe mașină și curăți. Mai rămân 3, ăla și încă 2 soft. Alea se folosesc la aplicarea stratului ceramic, la modul, este un aplicator aici, când am să mă apucam să povestesc acolo, se desface, se aplică cu prosopul ăla, se curăță suprafața, la modul rapid nu se apasă foarte tare, dar pe deasupra, apoi cu un prosop soft se face etapa finală. Și au dat 2 fiindcă se încarcă. Astea soft la un moment dat toate iniția se încarce, rețin foarte mult produs. Să tremuri cauciucuri și ăsta este cuibul, este pentru geamuri, mașina fiind practic ca un acvariu, sticlă de jur împrejur, ar ajuta. Nu știu cât durează asta, undeva la 6 luni parcă au zis. Și ar mai fi astea 2 pentru interior. Deci tot ce este acolo exterior, ăsta este pentru interior, pentru fabric, de dat pe mochete, prin portbagaj, chiar și pe fețele de uși, încă este materialul textil. Practic spune că devine oarecum impermeabil. Și ăsta care este foarte important este leather shield, de aplicat pe scaune, cotieră, nu știu, și volan, dacă este posibil, voi vedea. Am preferat să le iau din America, fiindcă acolo erau relativ mai ieftini, diferența nu a fost foarte mare. În România am văzut că se găsesc și la noi, este un site, Inditail, parcă nu cunosc, nu fac reclamă, erau ok prețurile. Ele practic nu sunt făcute în America, sunt undeva în Coreea de Sud, au tradiție, sunt destul de cunoscute în state, cel puțin. Acolo am văzut toate review-urile. Ei oarecum au o cultură foarte vastă, au tradiție în treaba asta cu detailing auto, practic de acolo au pornit. Da, o să încerc să fac eu toate operațiunea asta, practic pregătirea durează foarte mult, aplicarea stratului ceramic este o chestie simplă dacă respecti niște pași. O să încerc să fac treburile astea, sper să nu fac vreo greșeală. Practic se aplică la ceramic, mă refer la ceramic de vopsea. Se aplică, lași undeva la 25 secunde, ștergi, ok, verifici și tot ar trebui să fie ok. Ok, ne vedem de acolo. Am curățat cu soluția asta PREP toată caroseria, tot ce înseamnă vopsea, mai puțin geamuri, o să le las la alt capitol, mai puțin franc, este praf. Fac asta după ce termin cu caroseria, cu vopseaua, adică dau în seara asta toată ceramica, doar o mână să dau. După care o las, mâine nu mă ating de ea, nu intru în garaj, o las aici și apoi mâine să mai iau de trimuri și de celelalte. Asta este soluția, se agită bine, se toarnă pe se picură pe acest aplicator, după care asta este laveta aia dură, care se dă prima mână pentru a lua sau a întinde, nu știu, așa spune procedura. După care este laveta soft, care se dă ultimul retuș. Nu am să pot filma în timp ce dau, dar nu e nimic.
deosebit. N-am cum, că n-am decât o mână, n-am trepied, n-am nimic. Producătorul spune că după ce începe să transpiră, să buburizeze, atunci trebuie folosită laveta, prima lavetă, după care trebuie șters cu a doua. Începe destul de repede. Pe internet am văzut că ei spun că utilizatorii, retailerii, că se poate aștepta și un minut chiar. Mie îmi pare că se buburizează destul de repede, se vede cum transpiră. Este și foarte cald în garaj, sunt undeva la 28 de grade. Am să șterg. Prima lavetă. Se simte la mână cum deodată devine totul foarte, foarte alunecos și lucios. Mașina din fabrică sau de la transport a venit cu multe mici zgârieturi. O parte pare că le acoperă, pe cele care sunt mai mari nu cred că le poate acoperi. Nu am ce să fac, nu mă mai duc și la polish. Oricum o să fie o mașină pe care o utilizez zilnic. Sunt convins că o să aibă un tratament destul de chinuitor. Portierele de alea care se deschid și îți slovesc pragurile, portierele, aripile, așa că nu zic că nu vreau să pun mult suflet, că pun oricum suflet, da? Atât pot face eu, cu mai mult de atât n-am ce să fac. PPF nu cred că era cazul, nu avea rost. Aici, de exemplu, este o zgârietură. Bine, am lanternă frontală, am o grămadă de lumină în jur, e cu tot cu far. Cum vine ele probabil de pe vapoare, de pe trailere, se mai întâmplă un dată. Asta este. Și Tesla oricum este renumită ca având un lac destul de subțire, de asta am și ținut foarte mult să-i dau ceramicul ăsta. Ideea este că lavetele neapărat trebuie folosite așa, adică nu gemotoc, nu grămadă, nici într-un fel, așa, da? Ai dat cu ea așa, după care când simți că se încarcă, o întorci pe partea elaltă. După care s-a încărcat acolo, dai pe partea asta să ai cât mai multe fețe, pentru că dacă se încarcă foarte mult, rămân urme, umbre, formă de curcubei, high spot, le spun detailerii. Sper să nu pățesc. Chiar dacă pățesc, asta este, am încercat. Nou-nouța, deja se văd urme de petricile aici, probabil de la drumul de pe autostradă. N-ai ce să faci, asta e șosele. N-ai ce să faci la astea. Rămân aici, trăiesc cu ele. După 24 de ore. Mi-am dorit să scot sigla de pe față, de pe capotă. Un pitic de-a mea, nu știu. Încercări peste încercări. N-aș spune că mi-a reușit. Nu v-aș recomanda să faceți treaba asta dacă nu sunteți profesioniști. Nu știu cât se bine se vede aici. A rămas un contur. M-am chinuit din răsputeri foarte mult timp cât să nu zgârii locul ăsta. Nu l-am zgâriat. În mare parte a ieșit foarte bine. Sunt mulțumit, dar voi vedea la lumină. Aici este o urmă ciudată cum din fabrică, cred că au fost niște ceva scoci care au prins parbrizile astea. Și aici la fel. Am luat o soluție de asta de curățat lipiciul de la sticări. Dacă aici încă este urmă de scoci care se iau foarte greu să dau cu ea să curăț și aici. Astea nu se observă chiar atât de bine acum. Le-am observat la spălătorie. Am dat aici să te apă într-un fel. Aproape am terminat cu ceramicul de exterior, mai sunt pragurile și niște colțuri dintre astea. Vreau să aplic asta pentru interior, pentru textil, pentru fabric. Și apoi să dau cu ăla de piele și de trim. Ăsta se aplică foarte ușor, la modul se pulverizează. Așa. Pe toate suprafețele din material textil. Apoi se întinde cu mâna cu mănușa. Am să dau și pe fețele astea de uși unde totul textil este. Nu pot da exces să nu cumva să pătez pe suprafețele din piele. Văd ce ai și eu.
Mai am de dat porțiunea asta din portbagaj, după care încă am terminat cu fabric coating. Pur și simplu pulverizez. După care, fai, dacă miroase, cred că ar trebui purta mascul ăsta. Pur și simplu se omogenizează cu mâna, cu mănușa. Am terminat cu fabric coating-ul, mă apuc de ăsta de piele. Mamă, ce mizerie am făcut și așa era urât, acum am făcut și mizerie. Se pun câteva picături, se aplică, dă un îngrozitor la scaune, deci arată oribil, arată. Așa e din fabrică, e standard. Sper să se usuce și să arate normal, ca așa spuneam. Cam asta e procedeul de aplicare, iar după aplicare spune că nu se stă 6 ore pe scaun. Sper să tragă tot luciul ăsta în interior, să devină înapoi mare. Am terminat de aplicat ceramicul ăsta. Începe să se mătuiască. De acolo încă mai este ud. O chestie, cred că am greșit tot are. Sper să nu fi făcut vreo prostie. Deci aici arată încă foarte urât. Am dat și pe ăsta, că am zis că e tot material din piele, dar nu știu ce-o fi și nu trage. Mai văd de seară, zice că după 6 ore se poate urca mașina. Văd cum arată, dacă nu caut o soluție, să văd cum curăț acolo. Din gionul ăsta mi-a mai rămas foarte puțin, doar pentru capotă mi-ajunge. Și au mai rămas pragurile și vreau să dau și pe jante. Am căutat tot Iașul, n-am găsit, nu că de ăla, nimic. Am dat asta de pe net, ceva mai ieftin, nu știu cât am dat pe el, vreo 280 de lei. Interesant e că nu scrie nimic în română pe el, scrie doar în japoneză. O fi făcut în Japonia, nu cred că să-l facă chineză, scrie că e făcut în japoneză. Interesant că vine doar atât, nu ai aplicator, nu ai nimic, instrucțiunile, chiar sunt curios, cred că or fi în engleză tot. Mă rog, instrucțiunile la fel toate. Și am să-l dau pe ăla, pe pragul și pe jante, n-am ce să fac. Ei spuneau că ăsta ajunge pentru o mașină cum ar fi, au dat exemplu BMW seria 3. Eu am zis atunci, dacă ajunge pentru seria 3, mie sigur mi ajunge, fiindcă Tesla are suprafață vitrată foarte mare. Dar cred că am dat eu un exces, nu mi explic altfel. Nu cred că are cum să fie o greșeală. Dacă știam, luam de 50 de ml, ăsta e de 30. Ok, o să termin de la capota cu asta, apoi revin cu asta la praguri și la jante. Acum să aplic și pe toată suprafața vitrată produsul ăsta de Quick View. Trebuie să nu fac vreo prostie comună. La modul cam așa se aplică. Mișcări circulare. Lasă din urma lui așa o dâră umedă. Și trebuie continuu. Trebuie acoperit tot, adică circular, ca să nu rămână nimic uscat în urmă. După care spune că se dă cu o lavetă semi-umedă, o ștergere ușoară, după care cu o lavetă uscată, eventual microfibră de aia, rolă de unică folosință. Am ceva prin garaj, sper să ne ajungă. Cam asta fac eu la 1 noaptea. Coating la contrariu. Îi dau cu o soluție de trim coating. Frec un pic. Și pe lăzac tot mi-a mai rămas, am zis că dau și aici. De obicei să se adună noroi în fața și în spatele roții. Doar în partea din fața mașinii, că în spate are mochetă. Și aici are oarecum mochetă, dar nu pe toată suprafața. Făcut să amortizeze spre mașină acolo. Da. Apoi oarecum de finalizare, am dat și trimul ăla de plastic, am dat ceramica pe jante și acum vreau să dau trimul pentru cauciucuri, dressing-ul ăla. O să încălzesc foarte bine gumele, le-am spălat, am urcat un pic pe niște bucăți de mașină să am acces și în partea de jos a cauciucului, am spălat, o să le încălzesc și apoi să aplic soluția aia.
pic ca să-l testa pe la vetă. Ia să dăm așa. Și iată că după 4 zile de muncă aproape continuă, adică în fiecare zi câteva ore, de multe ori până la miezul nopții, am reușit și am terminat și eu. Sincer, mi-a fost foarte greu, nu cred că aș mai face a doua oară lucrul ăsta, aș lăsa profesioniștii să se ocupe, că cu asta se ocupă ei. A fost foarte cald în garaj, garajul mic, m-am luptat în răzputeri să scot tot praful din el. Hai să zic că nu au fost probleme pe partea asta cu ceramicul exterior. Produsele sunt toxice, cel puțin la interior, când am dat și în portbagaj cu coating-ul ăla, am crezut pe leșin acolo. Transpirat excesiv, băut multă apă, timp pierdut, nu știu dacă aș mai repeta. Partea bună este că a ieșit extraordinar de bine tot procedeul ăsta, adică chiar sunt mândru de ce am făcut. Sper să reziste cât mai bine în timp. 2 săptămâni mașina nu trebuie spălată cu nicio soluție, abia după o săptămână am dat apă, îi ia doar un jet de apă și am curățat-o. A ieșit bine și la interior. Acum vom vedea cum va rezista în timp. Îmi pare rău că nu am filmat absolut toate momentele, dar am fost taxat mai mult pe muncă decât pe filmat și am omis lucrul ăsta. Dacă ați avut răbdare până la finalul clipului, vă mulțumesc. Dacă puteți lăsa un coment, un like, un subscribe, apreciez, asta cere algoritmul și ne vom vedea pe viitor. Vă mulțumesc, o zi frumoasă să aveți!